faceți? Cum sunteți? Astăzi vom face o cuplare și decuplarea remot și așa cum v-am promis, așa că rămâneți împreună cu mine pentru a vedea despre ce este vorba. Acum o să decuplăm capule. Și acum mergem sus.
sper că v-a plăcut video pe care l-am făcut, pentru că mulți dintre voi mi-ați cerut acest video. Eu am zis că o să-l fac pentru a demonstra că și noi putem. Și aștept în comentarii să-mi comentați dacă v-a plăcut videoul meu și dacă m-am descurcat bine. Vă pup și vă doresc un weekend plăcut!